Salut! Numele meu este Narcis Teodorescu și bine ați venit pe canalul nostru de YouTube, Școala de Trading. După cum știți, eu cred foarte mult în această perioadă a sărbătorilor, ba chiar m-am gândit să vă ofer o reducere de 50% la cursul Premium și cursul Platinum. De ce? Și pe mine mă cheamă Nicușor, iar mâine este ziua mea și m-am gândit cum aș putea de ziua mea să vă fac și vouă o zi mai frumoasă. Haideți să mergem mai departe cu analiza tehnică și să vedem la ce trebuie să fim foarte atenți la Bitcoin. Mergem mai întâi pe weekly să vedem cum s-a închis săptămâna. Se pare că s-a închis foarte bine. Începem să avem ceva volum. Totodată, de când am avut corecția de la 17.300, da, minim cât a fost 17.593, se pare că am început să acumulăm. Se văd clar lumânările de volum, da? De acumulare. Dar eu cred că ce s-a întâmplat aici a fost o manipulare ca să ducă prețul un pic mai jos. Așa că aveți mare grijă atunci când este o manipulare, înseamnă că prețul vrea să meargă un pic mai jos și imediat o să reacționeze. Așa că așteptați-vă ca în perioada următoare să plece, da? Și să vrea să urce mult mai sus, adică practic să rupă tiparul de unde a căzut, da? Dar asta rămâne de văzut. Așteptăm să vedem ce se va întâmpla, așteptăm să vedem ce va tipări. Bun, acum haideți să mergem pe un time frame mai mic, deci pe weekly arată foarte bine, volum din ce în ce mai mare, mergem pe un time frame mai mic și vedem ce a tipărit, da? Să observă acest canal descendent pe care l-a rupt, da? Și l-am dublat și se pare că l-a rupt și pe următorul, ceea ce înseamnă că atâta timp cât a ținut suportul ăsta, vrea mai sus. Exact a mers, a testat axa, vă spuneam că o să meargă să testeze axa. Dacă a rupt axa acestui canal, următorul target este rezistența de unde a căzut. Adică rezistența de la 17.600. De ce? Fiindcă aici am încercat să rupem și n-am putut, ceea ce înseamnă că trebuie să mergem să o mai testăm încă o dată. Asta o să întâmple în perioada următoare. Dacă mergem pe un time frame mai mic, pe o oră, o să observăm că în momentul de față a rupt, a testat și o să vrea să creeze acum un canal descendent ca să creeze volum. Da? Așteptați să-și formeze canalul. Da? Haideți să-l trasăm pe un time frame mai mic. Da? Să presupunem aici. Dar încă nu l-a tipărit. Așteptați să-l tipărească. Ceva de genul, da? Și în momentul când rupe acest canal, există probabilitate foarte mare să meargă, da? Să testeze 17.600, dar așteptați să rupă acest canal, da? Și așteptați să-l rupă, poate să treagă de timp să mai meargă încă o dată aici, da? Așteptați să confirme. Bun, haideți să mergem și la Ethereum, mergem pe un time frame mai mare, pe 4 ore. Ethereum ce a făcut? Fix același lucru. A rupt canalul, da? Mergem aici, dăm clone, îl dublăm. Prima rezistență puternică este această axă, adică undeva la 1325, da? Bineînțeles, avem și o rezistență puternică undeva la 1342. Foarte probabil să ajungă în zona aceasta, da? De aici e posibil să aibă iarăși o corecție, să vină iarăși într-un trend descendent, să creeze un tipar, da? Și apoi, după ce rupe, e posibil să meargă încă o dată, să testeze rezistența și să o rupă, da? Dar așteptați să tipărească, adică așteptați să vedeți ce tipărește, ce lumânări ne arată, da? Bun, haideți să mergem și la gold să vedem cum arată. Goldul se pare că a ieșit aici, da? Vă spuneam, eu așteptat să rupă, a rupt, da? Și a creat un lateral. De obicei, atunci când creează un lateral, da? Probabilitatea foarte mare este să vrea să urce, da? Deci, practic, este o perioadă, da? De acumulare. Practic, aici acumulează, da? Și o să vedeți, da? Cum o să rupă următoarea rezistență. Haideți să vedem unde avem rezistența și la ce trebuie să fim foarte atenți. Da? Se pare că fix aici. Scoate magnetul. Exact aici. Și avem așa.
rezistență, rezistență, suport, suport. Și acum ce a făcut? S-a oprit fix. 2 secunde să scoatem. S-a oprit fix în axă, ceea ce înseamnă că probabilitatea este foarte mare ca de aici să pleci. Da? Cum? Mergem pe un time frame de 15 minute. Și ce facem? Încercăm. Îi trasăm un canal. Și vedem ce o să fac. În principiu, ce ar trebui să fac? Ar trebui să cadă din acest canal, da? Și să formeze așa. Deci, de aici ar trebui să avem 1. E posibil ca aici să avem 2, 3, 4, 5, da? Deci, în principiu, ar trebui cât de curând să mergem la... Să-l și măsurăm de aici. Aici. Posibil. Aici, pe undeva să ne oprim. Deci, 3 ar trebui să fie pe undeva pe aici. 4 pe aici. 5 pe aici. Deci undeva la 45 de dolari ar trebui să ajungă în săptămâna asta sau în perioada următoare, da? Dar fiți atenți unde o să aibă corecția, unde o să rupă, da? Așteptați tot timpul să confirme. Așteptați să vedeți că a ales o direcție. Nu vă aruncați până nu alege o direcție, adică până nu vedem clar ce vrea să facă. Bun? Haideți să mergem și la indicele dolarului. Mergem pe un time frame mai mare și vedem că momentul de față este pe corecție, da? Se vede clar cum a rupt acest tipar, da? 2 secunde. Bun. Cred că de aici l-a rupt. Da. Ce a făcut? L-a rupt, l-a luat rezistență și acum coboară. La ce trebuie să fim foarte atenți? Primul suport puternic, da, este exact unde s-a oprit acum. De ce? Exact aici, da, a avut rezistență, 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 suport și acum e suport. Dacă l-a rupt ăsta, următorul suport puternic ar trebui să meargă undeva aici. Da? Acolo mai avem unul micuț aici. Da? Și mai avem unul super puternic aici, da? Bun. Dar mergem și trasăm un canal, fiindcă e foarte important să vedem dacă stă în acest canal. Da? Să presupunem că așa ceva. Da? Deci noi de aici știam clar că a intrat într-un canal descendent. Da? Atâta timp cât nu iese din acest canal descendent, gândiți-vă că a urcat din februarie, da, până în noiembrie, da? Și în noiembrie a rupt canalul. Deci poate să stea cel puțin 7, 8, 9 luni în acest canal, adică poate să stea fix până la 90 sau până la 99 în acest canal. Deocamdată încă suntem în canal, da? Dar dacă mergem pe un time frame mai mic, să presupunem pe 4 ore, în momentul de față nu a creat un lateral, da? El ce trebuie să facă? Trebuie să-și creeze un lateral ca să presupunem de aici rezistență, suport, da? Deci am testat un minim, da? Și aici avem o rezistență, rezistență, da? Dar încă canalul ne duce în jos, ceea ce înseamnă că dacă aici testam un minim și tot țineam acest minim, adică acest suport, erau șanse ca de aici ca prețul să reacționeze. Dar atâta timp cât nu a putut să rupă și nici n-a creat un minim, da? De fiecare dată minimul pe care l-a creat l-a rupt,
Este posibil ca și acum să facă la fel, da? Deci așteptați. Încă un lucru. Dacă indicele dolarului rupe acest minim, bursa sau Bitcoin-ul sau majoritatea activelor o să crească, da? Fiindcă o să facă exact invers. Bun? Haideți să ne uităm și la EURUSD, da? După cum știți, m-am apucat în ultima perioadă și de Forex și postez și pe canalul de Discord Forex, fiindcă respectă foarte mult și e analiză tehnică, adică tot ce înseamnă analiză tehnică trebuie profitat, da? Ne uităm că în momentul de față suntem exact într-un canal descendent, da? De fapt am fost, l-am rupt, am dublat acest canal și ce se vede? Am rupt și acest canal. Haideți să ștergem aici ca să vedem. Și vrea mai mult. Atâta timp cât am rupt acest canal, probabilitatea este foarte mare să mergem și mai sus, da? Și unde ar trebui să mergem? Se pare undeva la 1.07629. Aici avem următoarea rezistență. Dar asta înseamnă ca să rupem acest maxim, adică 1.05564 și să luăm suport și apoi vom merge mai sus. Dar haideți să mergem pe 4 ore să vedem cum arată. Se pare că pe 4 ore a rupt 1.05593, adică 5564, dacă îl ține suport, o să vrea să urce. Dar noi ce facem? Noi, deocamdată, aici nu avem ce să mai facem și mergem pe un time frame mai mic, să vedem ce creează. Da? Vedeți? L-a rupt și acum îl testează. Practic aici trebuie să creeze un volum, da? O consolidare. Da? Asta timp cât ține suportul ăsta, înseamnă că se consolidează. Dacă rupe acest suport, așteptați-vă ca să meargă să testeze suportul acesta și dacă nu-l ține, e posibil, da? Este posibil să mergem înapoi aici. Da? Fiindcă dacă nu avem putere să ținem acest suport, probabilitatea este să mergem aici și pe aici. Da? Adică putem să intrăm short. Dacă vreți să învățați să tranzacționați Forex, indici, cripto, vă recomand cel mai complex curs din România, unde aveți practică timp de 365 de zile. Ăsta este unul dintre motivele pentru care eu cred că acest curs o să vă ajute foarte mult. Vă mulțumesc că ați urmărit acest video, aș aprecia dacă mi-ați da un like, ar ajuta acest canal și oameni ca voi să se bucure de aceste videouri. Și vă rog să vă abonați dacă nu ați făcut-o deja, apăsați clopoțelul pentru a fi mereu notificați atunci când postez un nou video.